Două conferințe susținute ieri la Cluj, una la Facultatea de Litere, cealaltă la Universitatea Tehnică, au prilejuit întâlnirea cu profesorul universitar Antoine Compagnon, prezent într-un turneu național. După București, iată, el se încheie la Cluj, dar ceea ce constituie singularitatea cercetărilor sale de istorie și critică literară, de istorie modernă și contemporană a literaturii și teoriei critice, constituie faptul că domnia sa vine dintr-o zonă transdisciplinară, format ca inginer, apoi cu un doctorat în literatură. Gândirea și scrierile sale teoretice propun o reflexie asupra modului în care privim astăzi societatea contemporană, pentru că vorbim despre o epocă în care știința a preluat reflectarea lumii, iar subiectivitatea artistului se regăsește în literatură, în arte și de aceea cele 5 paradoxuri ale modernității, cartea fundamentală cu traducere și în limba română pe care o avem în bibliotecile românești, o carte apărută în 1990 și pe care Antoine Compagnon o semnează, propune un mod contemporan de evaluare a modernismului, a modernității și a ceea ce înseamnă acest curent și acest curent de gândire din perspectiva contemporană. Să începem însă, Monsieur Antoine Compagnon, domnule Antoine Compagnon, cu o evaluare a întâlnirilor de ieri, pentru că a fost o întâlnire cu studenții de la filologie, pe zona teoriei literare și a criticii, o alta cu Universitatea Tehnică, în jurul revoluției numerice, aș spune, pe care a adus-o internetul și felului în care a schimbat modul nostru de percepere a lumii și a vieții. Bon, ben, il y a eu un certain nombre d'échanges, parce que c'est toujours compliqué d'évaluer. Există numeroase schimburi în cursul zilei de ieri și mai ales între cele două conferințe a existat o întâlnire cu doctoranzii Facultății de Litere și cred că per total a fost o zi reușită cu numeroase schimburi. Enfin, pénétrer que la communication passée entre moi et cette conception française de l'enseignement que j'ai aujourd'hui et les étudiants de Cluj. Dar poziția dumneavoastră ca intelectual care vine dinspre o zonă tehnică, ca apoi a științelor exacte, ca apoi să se specializeze în literatură și să extindă domeniul de gândire asupra teoriei și criticii societății, vă oferă un statut privilegiat, acela de a înțelege lumea contemporană din perspective multiple și transdisciplinare. Cum ați caracteriza poziția dumneavoastră în câmpul gândirii critice? D'abord, je dois dire que j'étais heureux qu'à cette occasion. În primul rând m-am bucurat să văd la Cluj că am avut parte de două conferințe atât la Facultatea de Litere cât și la Universitatea Tehnică și că studenții de la Facultatea de Litere, respectiv de la Universitatea Tehnică, au fost la ambele conferințe. Nu consider că cele două culturi, cea literară și cea științifică, ar fi incompatibile sau ostile. Și mă bucur că francofonia a prilejuit aceste schimburi inedite între studenți și respectiv cadrele didactice ale celor două facultăți. Les scientifiques, les futurs ingénieurs et les littéraires se rencontrent. Je trouve ça plutôt positif. Et je crois que c'est en effet une conséquence de leur intérêt pour la langue française, d'abord. Donc, pour moi, c'est très positif. Știința a adus un punct de vedere foarte ancorat în realitate, iar revoluția digitală a schimbat complet sensul percepției realului, mai ales în ceea ce privește spațiul și timpul. Ce s-a întâmplat în arte? Oui, mais il y a aussi eu des réactions contre ce scientisme excessif de la théorie littéraire et de la critique littéraire.
Există mai multe valuri în percepția literaturii. Uneori am vrea să percepem literatura mult mai formal, mult mai tehnic, alteori am vrea să o plasăm mai degrabă de partea moralului și a valorilor. Dar consider că acum există un oarecare recul privind percepția literaturii ca formalism, ca tehnică. Technique de la littérature. Donc il est aussi bon de rappeler que les deux manières sont possibles. Mais la science a apporté un point de vue très ancoré dans la réalité. Et la révolution numérique a changé complètement notre sens de la réalité aussi. Cum a influențat revoluția digitală curentele estetice din artă, mai ales că vorbiți în cele 5 paradoxuri ale modernității despre percepția noastră asupra curentelor? De l'art, en mod special. Évidemment, si je pense ma jeunesse, le monde a complètement changé. Evident, lucrurile au evoluat mult prin raportarea la tinerețea mea. Astăzi sunt la Cluj, dar în același timp sunt poate și la Paris și la New York. Și în societatea de astăzi suntem aici, peste tot și niciunde, de fapt. Fapt ce ne permite să fim poate mult mai funcționali, dar trebuie întotdeauna să ne gândim ce pierdem și ce câștigăm de pe urma acestei experiențe. Je crois que d'abord il y a un très très grand éclectisme. L'art contemporain est marqué par d'une certaine façon l'abandon du dogme moderne qu'il faut. Există un eclectism al artei contemporane. Eu vin poate dintr-o epocă a dogmei moderne unde totul trebuia să fie depășit, totul trebuia depășit. Ori cred că această dogmă este oarecum desuetă și societatea contemporană este deschisă experimentalului, atât în artă, atât în literatură, cât și în știință. Des caractéristiques du monde de l'art aujourd'hui, dans tous les domaines, que ce soit en musique, dans les arts plastiques ou en littérature, c'est que ce dogme moderne n'est plus au goût du jour. Donc on trouve de tout. Quand on va à une foire d'art contemporain à Paris ou à New York ou à Shanghai, c'est en effet avec des médias très différents et des mélanges de médias et des tentatives expérimentales qui sont dans toutes les directions. În aceste condiții se șterg limitele dintre arte. Vorbim de performance în teatru, în arte vizuale. Care e genul artistic cel mai uzitat astăzi, ca mod de expresie al sensibilității contemporane? Mais aussi dans notre formule artistique. Quel est le genre de l'art qui est aujourd'hui peut-être le plus commun ou le média d'expression de cette nouvelle sensibilité? Il me semble que quand on va aujourd'hui dans des expositions, il y a beaucoup de performances. Există mult apetit pentru tot ce înseamnă performanță și reprezentații performative și de asemenea un joc al imaginii, ba chiar oarecare manipulare a imaginii în actul artistic în zilele noastre. Un très grand éclectisme. La vidéo est utilisée absolument partout et manipulée et voilà, c'est ce qui caractérise à mes yeux le plus ce qu'on peut voir aujourd'hui. În aceste condiții, între artistul profesionist și omul simplu care dorește să se exprime artistic, mai există o diferență? Mai putem vorbi despre artist și consumator? Sau toată lumea joacă pe o uriașă piață a imaginilor? Un grand marché des images où en un certain sens, oui. Dans le monde numérique, tout le monde est à la fois
acteurs et consommateurs. În era digitală, cred că avem atât creatori cât și consumatori în același timp, fie că vorbim de cărțile care sunt deja disponibile online, fie că vorbim de un artist necunoscut care își face apariția tocmai fiindcă se promovează personal în mediul online și tocmai fiindcă există mediatori. Lumea online și lumea digitală fiind o lume anarhică, este necesar ca acești mediatori să existe, să trieze, să selecteze, la fel cum o fac șifonierii în secolele precedente și să nu fie vorba doar de simpli algoritmi, ci să existe o logică. Et on ne peut pas oublier que tous les intermédiaires, tous les agents sont très attentifs à ce qui se passe, à ce que tout le monde, n'importe qui, place en ligne, place dans ce monde virtuel pour reconnaître des valeurs. Parce qu'il reste tout de même de l'évaluation et de la valeur, et il reste tout de même une fonction des intermédiaires dans le monde numérique. Le monde numérique n'est pas un monde sans intermédiaires. Il y a besoin de médiateurs, parce que c'est un monde très anarchique, très compliqué, très riche, profus. Et il y a une nécessité qu'il y ait des intermédiaires qui exploitent, des curateurs, qui trient. Qui trient dans ce monde numérique, un peu comme les chiffonniers dont je parlais hier, qui voient toute cette production et qui... on dépend de tout ça, on dépend. Alors évidemment, il y a des algorithmes pour le faire. Il y a des algorithmes qui découvrent les tendances, mais il y a aussi une nécessité qu'il y ait des médiateurs humains, et pas seulement des algorithmes qui dégagent des tendances. Această situație privilegiază apariția curentelor estetice sau eclectismul e cuvântul de ordine care descrie cel mai fidel tendințele din artele de astăzi. Annule les directions qui peuvent se découper. Oui, il me semble que, en effet, je parlais à l'instant de ces algorithmes qui repèrent des tendances et puis qui les favorisent. E adevărat că algoritmii stabilesc tendințele în lumea digitală și algoritmii sunt oarecum independenți de tot ce înseamnă interpretare și a priori și, într-adevăr, de multe ori ei dictează care sunt curentele, de fapt, în lumea digitală. Pourquoi c'est ça qui répond à la demande. Avec les algorithmes, on a ce qu'on appelle des self-fulfilling prophecies, enfin des prophéties autoréalisatrices, puisque ça conforte des tendances. Une fois que on est placé en tête sur un moteur de recherche, ça ne peut que s'accentuer. Donc oui, il y a une tendance dans l'algorithmique, l'exploitation du monde virtuel de cette manière, à renforcer des tendances sans pouvoir les expliquer d'ailleurs. On ne sait pas très bien pourquoi c'est ça qui plaît ou qui ne plaît pas. La revoluție numerică... Revoluția digitală a potențat globalizarea ca tendință generală, care influențează toate domeniile vieții, cea socială, artistică, culturală. Oare ne putem teme de o uniformizare a produselor artistice ca rezultat al globalizării? Fie că e vorba de literatură, de muzică, vedem pe net că o piesă postată pe YouTube poate primi milioane de like-uri fără să aibă neapărat o legătură directă cu valoarea artistică. Spre ce se îndreaptă producția artistică în această realitate a pieței artei de consum? Du point de vue artistique, reçoit millions de likes et devient le plus important, en dépit de la qualité artistique, musicale ou esthétique. Quel futur contourne cette réalité de la marché de la consommation?
Je serais un peu moins pessimiste que vous. Je n'ai pas tendance à associer. Nu aș fi atât de pesimist ca și dumneavoastră. Nu cred că trebuie să asociem neapărat succesele dictate de YouTube cu mediocritatea. Mediocritatea a existat dintotdeauna și, într-adevăr, oamenii de valoare sunt greu de selectat și de cernut de-a lungul timpului. Ei există, dar nu cred că tot ce înseamnă creație aleasă de masă este neapărat mediocre. Chaque année, il n'y en a pas toujours de très bons. C'est finalement rare des artistes de valeur que l'on conserve, que la postérité conserve. Donc, moi, je suis pas vraiment de pessimisme relativement à cette masse et à la manière dont dans cette masse on écrème des productions qui soudain ont beaucoup de succès, des artistes qui ont beaucoup de succès, des mélodies. Je crois qu'il faut accepter ça. Ne aflăm astfel într-o normalitate a unor numeroase propuneri artistice din care se selectează cele mai bine cotate, cele mai dorite produse culturale, pe care publicul le găsește pe gustul său. Dar constatăm oare și o creștere a spiritului critic în aceste medii? Ben oui, c'est là que se trouve, si je compare au 19e siècle, puisqu'on parlait de l'art, il y avait des salons annuels de peinture à Paris tous les ans. Les 90% du salon de peinture, on l'a oublié. Et on l'a sans doute oublié de manière légitime. Într-adevăr, în lumea digitală nimic nu este uitat, tot ce scriem rămâne pentru totdeauna. Dacă în secolul XIX aveam anual saloane de pictură, trebuie să ne amintim că 90% din acei pictori erau uitați și atunci exista o presă mică, satirică, extrem de activă, care de fapt în era digitală s-a deplasat în zona internetului și ea există întotdeauna și eu la rândul meu am primit poate critici legate de cursurile mele, dar asta trebuie într-o eră digitală să fim înarmați și să ni le asumăm. Les jeunes gens qui affichent sur Facebook des photographies qu'ils voudraient bien retirer un peu plus tard, mais là c'est enregistré pour toujours, c'est là pour toujours. Dans le monde numérique, rien n'est oublié. Donc tout ce qu'on dit reste. Mediile digitale impun o estetică și o morală socială nouă. Etic, moral ou social? Oui, mais là ce sont des éthiques qui sont en train de se chercher. Într-adevăr, tot ce înseamnă etică socială și morală este în curs de definire în era digitală. Chiar ieri vorbeam cu studenții despre plagiat și faptul că plagiatul poate fi mai ușor reperat prin motoarele de căutare în ziua de astăzi. De asemenea, un aspect important este gratuitatea și este important ca, de exemplu, studenții să poată avea acces și tinerii în general la tot ce înseamnă presă, fiindcă presa reprezintă în cele din urmă un mediator în lumea digitală. Depuis un certain nombre d'années, ils sont maintenant repérés. On y faisait peu attention. Aujourd'hui, on y fait en effet très attention. Donc, c'est plutôt bien. C'est un bien, cette réflexion sur disons sur, la propriété intellectuelle des idées, des images. Tout ça est intéressant. Et puis alors, il y a tout cet aspect moral dans lequel on n'est pas du tout encore au clair, tout ce qui a trait à la gratuité sur Internet. Les jeunes générations pensent que tout doit être gratuit sur Internet, ce qui est tout de même un assez grand développement, un assez grand frein au développement d'un certain nombre de choses. Quand on pense je crois que j'en parlais hier, de l'avenir des journaux. Il est très difficile pour des jeunes gens aujourd'hui de payer un journal.
sur Internet, et le résultat, c'est dramatique, puisque c'est le déclin de la presse, qui est un déclin à peu près irrémédiable. Or, on a besoin de la presse. On a besoin de la presse pour avoir cette évaluation, ces jugements critiques. Si on n'a plus de presse, on n'a plus que les informations brutes qui se répètent partout, et puis on a besoin de médiateurs dans le monde numérique. Et la presse est l'un de ces médiateurs. Monsieur Antoine Compagnon, je veux vous remercier pour ce dialogue. On peut parler des heures sur l'avenir de l'Internet, les modifications, les transformations radicales qu'elle opère dans notre perception, mais peut-être Domnule Antoine Compagnon, se poate vorbi îndelung despre modificările pe care le-a adus deja revoluția digitală în toate palierele vieții, dar ar trebui să privim și asupra efectelor asupra sensibilității contemporane, a artiștilor și a oamenilor care își doresc tot mai mult să se exprime, folosind acest mediu de expresie care e internetul. De perception de leurs idées sur Internet. Je crois que Internet, pour quelqu'un qui est curieux, pentru cine este curios, internetul oferă într-adevăr resurse și informații nebănuite. El poate duce pe de-o parte la o gândire unică, uniformizată, poate chiar manipula, dar în același timp prodigioasa activitatea internetului nu face decât să încurajeze diversitatea și multitudinea de opinii în societatea actuală. Dans le monde numérique, il y a une tendance à la concentration, à l'uniformisation. On sait que la plupart des usagers des moteurs de recherche ne vont jamais au-delà de la deuxième page. Donc il y a des moyens aussi de manipulation pour aller vers cette uniformisation et cette concentration. Et puis en même temps, il y a une telle prodigieuse diversité qu'on peut toujours avoir aussi une utilisation d'Internet et du monde numérique en allant vers le plus local, la défense de ce qu'il y a de plus singulier, de plus particulier, qui aussi peut trouver des échos et être entendu et être répandu. Bon, donc les deux tendances sont là, à l'uniformisation et à la diversité la plus grande que ce moyen permet. Ne întoarcem la cele 5 paradoxuri ale modernității pentru a înțelege mai bine tendințele contemporane în era numerică și citim blogul lui Antoine Compagnon, pentru că încă în România ultima sa carte, cea despre care a vorbit ieri la Universitatea Tehnică în conferință, nu a apărut, dar pentru toți vorbitorii de limbă franceză, internetul e generos și ne-am bucurat de prezența la Cluj și de interviul pe care ni l-a acordat în exclusivitate domnul Antoine Compagnon. Je vous remercie. On lit votre blog pour mieux comprendre la réalité qui nous entoure. Je vous remercie.